Bine. Ok, doamna Șoșoacă, am văzut că se ocolește exact unde se dovezi mai multe acolo, fentăm și ocolim. Ar fi interesant de știu de unde a plecat, pentru că în felul ăsta ți-ai dat seama mai bine de ce ești în situația asta. Și totuși nu se întâmplă nimic. Cât credeți că mai ține chestia asta? Dacă nu ne vom trezi că și e valul vom... 3 acum. Deci, întotdeauna să știți un lucru, politicienilor, guvernelor și parlamentelor și conducătorilor de stat, le este foarte frică de poporul trezit și poporul unit. Pentru că poporul deține adevărata putere, poporul este suveran. Ce nu le convine lor este că eu de peste un an și ceva, bine, eu fac de mult timp lucrul ăsta, dar așa, la nivel mare micro, așa a fost momentul acum, așa a vrut Dumnezeu să... Să existe un moment în care să mă audă la nivelul întregii națiuni. De ce sunt supărați ei pe mine? Pentru că am trezit poporul. Și pe lângă mine au venit alții și alții și alții. Și nu sunt singură. Nu mai spuneți că sunt singură pentru că e o minciună. Păi sunteți singură, nu, ca senator. Nu, domnule, eu sunt în față. Am un foarte mare curaj. Da, și mulțumesc lui Dumnezeu pentru asta. Și le mulțumesc oamenilor din jurul meu. Eu niciodată nu-mi voi trăda oamenii, cum ziceți voi, sursele, care m-au ajutat și mă ajută. Pentru că inclusiv în interior, și le spuneam la toate manifestațiile, inclusiv anul trecut, sunt oameni care ne-au dat niște răspunsuri din interiorul ministerelor, din interiorul instituțiilor, care ne-au folosit în instanțe de a-mi putut câștiga și împotriva amenzilor și împotriva măsurilor și așa mai departe. Niciodată nu-i voi trăda pe acești oameni, pentru că și-au pus efectiv pielea în băț ca să ajute un popor. Și vă spun că repercursiunile asupra lor sunt cumplite. Ei nu mai au ce să-mi facă mie acum, pentru că am o așa mare notorietate, încât dacă mi-ar ataca, m-ar ataca pe mine, copiii, familia mea, cum au făcut anul trecut, da? Și fac o paranteză, eu cu fetița mea am fost răsturnate într-un canal cu de beton, ne-au răsturnat cu mașină, cu tot, pe o vreme ploioasă, tocmai ca amenințare. Dar când? Când? Anul trecut, în august. Deci eu știu prin ce am trecut. Mie mi s-a intrat în casă, mi-au tăiat toate cablurile de la când TV. Când s-a întâmplat asta cu casa? În august. Tot în august? Da, în august. Anul trecut, 2020. Da, după ce au văzut că am supraviețuit accidentului, mi-au intrat în casă, mi-au tăiat tot ce am avut eu la televizor, mi-am găsit cărțile date pe jos, mi-am găsit umblat peste tot. Mi se transmite când am discuții, ce discut în casă și așa mai departe. Deci eu știu ce e în casa mea, eu știu cine mi-a intrat, știu foarte bine. Îi aștept la cotitură. Eu știu că instituțiile acestui stat sunt disfuncționale. Dar dacă v-au intrat în casă, trebuia să faceți gălăgie, trebuia să depuneți plângere. Am făcut, era... Nu, plângere nu voi face. Pentru la poliție, că păi cum? Plângere nu voi face. Păi... Și vă spun și de ce n-am încredere nici în poliția română, nici în parchet. Păi perfect atunci. Adică... Nu am încredere. Păi aceste de ce, dacă aceste instituții sunt disfuncționale. Okay. Bun. Și eu primesc pot să vă înțeleg. Ordine și în cea eu, mai mare eu parte pot să de cred la că multe instituții de sus din România sunt disfuncționale. Dar dacă n-aveți încredere în parchet, în instanțe, de ce mai practicați avocatura și intrați acolo să pledați? Pentru adică... că vă spun de ce. De ce mai faceți asta, da? Pentru că uite că am reușit să câștig enorm de păi mult. Deci aveți încredere? Nu am avut încredere. Am făcut presiuni legale pentru a se respecta legea. I-am înregistrat. Le-am făcut reclamații. M-am dus peste ei, i-am dat în judecată. E o luptă pe care o duc de 20 și ceva okay. de ani. Dar și slavă Domnului, există și deci instanțe. Aveți încredere? Există. Numai că sunt judecători săraci, îmi scriu vară mesaje, procurori care nu mai pot, care suport o presiune a politicului fantastică. Poate așa stau lucrurile, dar dacă nu mai pot, domnule, e o tăcere din partea celor care nu mai pot, asurzitoare, domnule. Da.